gară și așteptăm să luăm trenul spre aeroport. Am mâncat sarmale foarte bune. Băi, AI va conduce lumea, uitați ce fac. Tinerii nu vor mai avea loc de muncă. Portarii nu vor mai deschide ușile, se deschid automat. Cum nebunit. Bună seara! Salut! Am ajuns în Iordania Și mergem pe jos. pentru că e destul de aproape, adică e la 2 km unde stăm noi. Am fost cu un autobuz. Și n-am vrut să mai dăm bani pe taxi, că cine știe că tot să ne ia, așa că mergem pe jos. Ca să luăm taxiul de la aeroport până la cazare era 2 milioane. Da, era 170 de lei, ca și cum un bolt de la aeroport până la cazare. Și noi am fost băieți foarte deștepți și am găsit un autobuz care a costat din 15 lei. Nu mai avem baterie, ne e foame și era salonec. Dar uitați, Are o chestie de spus. Deci, din Mai tare! experiența mea cu Acum. țările arabe, că am fost în Egipt, în Maroc și aici. Și cred că cam atâta, de fapt. Da, m-am mai plimbat puțin. Asta e cea mai civilizată și se conduce cel mai ok, clădirile sunt cele mai ok, mă simt cel mai safe să merg pe stradă noaptea. E chiar nice până acum. E foarte interesant cum străzile arată exact ca în Egipt, iar traficul e mult mai în regulă. Pentru mine e ceva foarte... îmi face ceva la creier. Noi am cerut două ceruri. De fapt, cred că... Nu cred că am cerut două, cred. Bună dimineața, suntem plini de dragi. Nu așa se filmează. Așa? Nu. Acum. Trebuie să vezi chestia asta, stai. Trebuie să fie întoarsă. Suntem plini de dragi. Bună dimineața. Bună dimineața! Am plecat către o stație de autobuz. Dar m-am trezit de dimineață și am considerat Și era că cineva la baie, ar asta fi o e idee problema să mă lumii. piș. Și era cineva la baie și de atunci lucrurile n-au mai fost la fel niciodată. În orice caz. Să luăm autobuzul pentru la Marea Moarte să nu cred că o să-l prindem, pentru Da. că trebuie să mergem jumătate de oră până și a plecat prea târziu. Aici Favel. Nu, o să-l prindem. Da. E o moschee acolo și mâncăm albă ca zăpadă. Am făcut de mama pentru că este Paștele. E ceva de adăugat? Da. Are o rochiță foarte frumoasă. Limitată, uitați, Dar atâta pasul. Săraca e limitată. Fraților, am venit degeaba, nu mai sunt bilete. Da, ajungem la Marea Adică Moarte. este plin acest microbuz. Și acum stăm așa, Sanchi, poate vrea să ne ia șoferul, dar... Dar nu e plin. Domnul de la casierie, care e aia, ne-a spus că nu, your bus is full. Și ne-a zis, nu putem să am picioare, ne-a zis nu. Și... Da, acest microbuz nu pare plin, deci o să vedem dacă vrea să ne ia Poate mai șoferul. nu trebuia să mă să întâmplă. Da, posibil. Da, bă, da. Da, baftă. Trebuie să ne luăm cartelă că n-avem net nici să dăm comandă de Bolt până Și acolo. nici bani n-avem. N-avem dinariu organien. Deci ce? Ștefii a avut dreptate, chiar aveau și să intrăm în acest microbuz. Domnul ăla ne-a văzut și a zis că... Și ne-a făcut, i-am dat pașaportul, ne-a făcut biletele și asta. Păcați. Moment. Con los terroristas. Explică situația. Situația actuală. Am ajuns aici. Bea vorbește cu niște oameni din Bogota și ne-a lăsat autobuzul mai în spate. Totul e închis, vreau niște oameni să ne ia 30 de dinari, care înseamnă 2 milioane, să mergem la plajă. Și acum mergem cu oamenii ăștia din Columbia să găsim
plaja. O plajă unde nu costă atât de mult. Asta este situația. Asta este Bea care vorbește cu oamenii. Follow up mai târziu. Lower middle class moment, doar noi și acești oameni din C. Am venit pe un traseu mai non-conformist și în loc să dăm 30 de dinari, am dat 3 dinari. Și ne-am ștârguit cu ăla. Care Zicea prima că dată a dă zis 5 5, nu 4, nu că 3, nu că 4, nu că 3. Și până la urmă a intervenit băiatul de la Relații Internaționale în Diplomație și ne-a lăsat la 3. Cănilă. Cănilă moment. Copilul, bă, ai 2 ani. Acum învață să meargă, să se ridică Camila. Cu aia Camila a făcut caca din mers. Face caca din mers. Copilul ăla l-a luat din era victoriană, din fabrică și l-a adus la Camila. Că eu swim noapte așa. Uite, Magna. Aici sunt și niște pietre în afară de sare, dar că ele sunt acoperite de sare în același timp. Exact ca Bia. În schimb, apa este foarte sărată. Acesta este motivul pentru care cu capul. plutești când stai. Bă, nu pot să plec. Da, da. Și am intrat cu capul, care a fost o idee foarte proastă. Deoarece... Așa? Deoarece mă dor ochii Uite, uite. și nasul. Asta e sare, uite cum face. Nu se bagă în gură. Se bagă în gură. Bagă. Da, e bună. E sare. Chiar e bună. Da. Bă, Ce? e foarte bună. Cine sare? Cine s-ar fi gândit? Un scurt moment informativ de tip geografic. Deci aceasta este Marea Moartă, sigur. 05? Uite. 07. Marea Moartă, Iordania, Israel. Și acolo undeva se varsă râul Iordan în Marea Moartă și mai la nord e Marea Galilei. Facts. Am vrut să duc telefonul să mă bucur și eu. Apă, moment. E ora 5:43 și ne întoarcem. N-am mai băut apă de multe ore. E prima dată când am în buzunar dinari, pentru că mi-a schimbat un columbian banii. Da, da, vă din spate. Ăștia sunt. Mi-am filmat pe ascuns. Foarte cald. Foarte, foarte cald. Știați că Acesta a fost și cel mai jos punct de pe glob. La 400 de metri sub nivelul mării aproximativ. De asta noi urcăm. Și tot urcăm, adică aman nu e în munți, doar că până aici trebuie să tot cobori. Tot drumul, o oră, ceva de genul ăsta. Deci da, 400 de metri sub nivelul mării. Suntem foarte jos. Marea Moartă. Bă, n-am mai filmat nimic la vlog, am făcut insolație. Glumesc, uitați cum arăt. Sunt foarte arsă pe spate, sunt distrusă. Simt în fiecare celulă din corpul meu cum arde schinarea. Foarte, foarte tare. Și mi-e foarte fric și mi-e foarte cald în același timp. Negu doare la bile, n-are nimica. Dezmafit. De ieri fără să avem bani și cartele. Da, ne-am luat... Haideți să vă arăt puțin pe aici. Ne-am luat bilete la Petra. Nu știu aici. Ia uite, pâine. Așa că vedeți, acolo e pâine, în fine. Ne-am luat bilete la Petra. Mâine la ora 6:30 dimineața trebuie să fim aici. Deci sunt trezit pe la 5 ceva. Și acum mergem la mall ca să luăm cartelă SIM să avem și noi internet în această lume, pentru că nu poți să te descurci fără ele, nu poți să faci nimica. Uite că ne-am ținut. Da, de fapt, poți face orice, dar vrem noi să ne luăm. Ca să ne uităm pe TikTok.
și să luăm o cremă să mă dau pe spate că sunt distrusă și ce mai trebuie să facem? Schimbăm bani? Nu schimbăm bani, nu? Schimbăm bani. Schimbăm din ăștia de aici? Da, schimbăm din dolari. Da, ar trebui să schimbăm pentru că apare nu prea se vrea cu dolari și cu euro. Și adică e ok dacă plătești cu cardul, dar cash cel mai bine e să ai banii lor. Eu am venit cu dolari în ideea că poate nu schimb și pot să plătesc cu dolari, că ăștia primesc mai mult dolari decât euro. Dar nici nu i-am folosit deloc. Am dat numai la columbieni și aia mi-au dat dinari și am făcut o combinație pentru plajă, dacă am atâta. Eu am venit cu euro pentru că n-am mai avut să schimb, că era Paștele. Și eu oricum aici m-am gândit că ăștia e lumea a treia, adică orice bani le dai și dacă le dai leu moldovenesc tot îl iau, eu așa m-am gândit. Păi nu-i deloc. Dar vedeți, oameni buni, cum prejudecățile ne distrug. Gata, o să închid acum. Ne-am cumpărat câte o chestie de pus în cap. De pe Rainbow Street, care s-a terminat aici. N-am filmat pentru că asta vezi pe Pinterest. Dar noi îți arătăm ție, vizionatorule, această stradă, această mașină, spre exemplu. Și în primul rând acest view extraordinar. Nu spate. Adică tu, gen. Așa sunt eu, romantic. Și sunt foarte puțini oameni pentru cât de mare e oraș. Pentru că în toată area metropolitană sunt 4 milioane de oameni sau ceva genul ăsta. Am ajuns undeva unde se cheamă Halil Halab. Și e plin de oameni și am fost pe niște străduțe unde nu era niciun om. Aici e full. Neața, ne aflăm în același loc, doar că mult mai arși mult și cu un autocar mai mare Și cu un pom la cafea adevărată. și cu un chinez care vorbește arabă. Da. Și da, mergem la Petra, o să fie un drum de 3 ore jum or something like that. Am eliberat camera cealaltă. Azi am și ghiozdan. Mă dor umerii foarte, foarte tare. Uite, trebuie să prezentăm biletele la intrare. It's getting serious, guys. Cam așa arată autobuzul pe interior. Aici ne va pune un film imediat la cerere. Avem o listă de filme și trebuie să alegem. Scaunul, ia, arată. Hazul lui. Și astea sunt locurile noastre, ca și cum, adică astea nu. Aici ni s-a spus să ne așezăm. Asta e cea mai bună cafea din istoria lumii. Ai făcut cumva o glumă antisemită. Nu. Am ajuns la Petra, care este fosta capitală a nabateenilor. Ce sunt nabateenii? Niște triburi arabe care au construit orașul ăsta cam între 50 înainte de Hristos și 50 după Hristos. Și pentru ce e cunoscută Petra? Pentru niște peșteri care sunt sculptate frumos. Iar acele peșteri sunt niște morminte, de fapt. Dar o să continuăm mai târziu cu aceasta. Asta este intrarea în orașul Petra. Iar deasupra venea un arc de triumf care a căzut în 1895. Bună ziua! M-am dat cu Camila, 70 de lei. De aici va continua Ștefan Negulescu. Aici este The Treasury sau trezoreria, cum aș numi eu personal. Este un mormânt foarte vechi Eu o să fac semnele pentru oameni care nu... din perioada 50 înainte de Hristos, 50 după Hristos. Și în vârf, el a fost început de sus, așa începește, și săpat în jos. Are
elemente din toate părțile drumurilor pe care se duceau acești arabi cu mărfuri, pentru că au împrumutat din toate părțile, cum ar fi de la romani, de la egipteni, de la asirieni și mai mulți, și greci. Ce se poate observa sus este o urnă. Iar acea urnă se spunea când a fost redescoperit acest loc că are o comoară înăuntru. De asta beduinii din zona au tras cu pușca în el și nu se vede, dar sunt urme de tras cu pușca, pentru că credeau că este mult valută acolo. În rest e foarte frumos. Păi nu este, pentru că e de piatră. Da. Aici este o cămilă, costă foarte mult. Am făcut biapozul cu Am cămila. aflat după ce m-am dat jos pe cămilă că este 70. Am stat 2 ore aici. Asta vă zic, am făcut un scurt popaz de 2 ore. Uitați, arată, mi-a luat o brățară. A costat 15 lei. Am ajuns la cazarea noastră. Eu cu mașina abia cu cămila. Și aici. His name Tanda. We are here with our new Bedouin friends. Welcome to Hamd al-Zar'i. Hamd al-Zar'i Mitra. Here we are. And Hamd we al-Zar'i. sleep there. Tanda. The camel. Thunder the camel. مراتب خيرتي تسلم ولا خيالها يا يوم حاتم خيرتي تسلم ولا خيالها. Am din nou acces la telefon după ce n-am mai avut o zi. Mergem să vizităm lucruri și să mâncăm, vă arăt. Living every single way. Aș mânca un fruct. Salutare, prieteni! Am mâncat shawarma la 12 lei, foarte bună. După ne-am plimbat, am fost la Citadelă, cred că v-am pus videoclipuri. Nu v-am pus videoclipuri, încă n-am filmat. Căutați cu videoclip, da. Și am fost la moschee, o moschee extraordinară, o să vă pun poze și o să vă scriu aici cum se cheamă, pentru că am uitat. Este moschea unui rege, minaretă. Abdul, minaretă. Rege din 42. Minaretă. Da. Da. Și fix vis-a-vis de această moschee care este extraordinară, o biserică creștină. Vedeți crucea, aici scrie în greacă, aici scrie în arabă, dar este foarte frumos pentru că este... Oameni suntem. Creștinism, muslim, creștinii și musulmanii împreună pe veci. Și acum mergem să fumăm narghilea. Creștinii și musulmanii. Mergem la mall să schimbăm bani, că nu mai avem. Eu sunt Ștefan și cred că o să aibă un gust foarte bun. Pe gustă. Mi-a gustat numai sos. Eu sunt Bia și cred că o să fie Părinte. o căcăie foarte puternică. Nu o să spun asta, bună, eu sunt Bia și așa arată cartoful meu. Nu înțeleg nimic. Cine stă la masa mea? Cu cine împart platul meu?
Fraților, vacanța noastră aproape a ajuns la sfârșit. Ce este? Este de zahăr. Bem suc din treste de zahăr, este foarte bun. Și nu vreau să filmez acum foarte mult pentru că vreau să stau să mă bucur. Dar e foarte frumos. Cele mai frumoase chestii nu trebuie filmate. Da, vă pup. The view was very good, thank you. This Hashmiya, This place? this is the place. We have ribbon. We don't really show S-a oprit fix acum. Prieteni, acum Ștefane ne va arăta ce mâncăm de la Mac. Cum se cheamă aici? Cum se cheamă? McDonald's. McDonald's. Ce mâncăm de la McDonald's de 25 de lei. Gem. Gem de caise. Piper mâncăm. Ok. 2 bucăți de sare. Suc cu gheață. Suc de apple juice. Care e foarte mic. Dar în fine. Pai inclus, furcoliță și cuțit incluse și șervețele cadou. Hash. Yeah, hash brown. Și 2 bucăți de pâine, un pic de vomă de arotobiță câinele meu și o bucată de pământ călcat de un cal. Poftă mare! Arată minunat, de aștept să văd cum o să guste. Cum se zicea la poftă bună? Bun apetit! Bă. Bismillah. طلبت عصير ما انا مش بشرب ما طلعش عصير انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام